Lacul codrilor albastru, nu fer galbeni îl încarcă, tresărind în cercuri albe, el cutremură o barcă. Și eu trec de-a lung de maluri, parcă ascult și parcă aștept ea din trestii să răsară și să-mi cadă lin pe piept. Să sărim în luntrea mică, îngânați de glas de ape, și să scap din mână cârma și lopețile să-mi scape. Să plutim cuprinși de farmec sub lumina blândei lune, vânt în trestii înfoșnească, îndoioasa apă sune. Dar nu vine, singuratic în zadar suspin și sufăr, lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr.